Război de tehnologie între Europa și Statele Unite. Vedeți că este foarte serios ce vă spun aici și văd că nimeni nu face analize. În România se discută despre tot felul de cretinătăți. Îmi cer scuze că spun asta, vorbesc foarte frumos de fiecare dată, dar în România se discută despre ceea ce nu interesează pe nimeni și n-ar trebui să discute, dar există un război foarte mare în momentul ăsta între Europa și Statele Unite. Pe ce? Pe tech și legislație de tehnologie. Respectiv, în Europa avem niște tech regulators și respectiv legile din Europa sunt diferite față de cele din America. Atunci când este vorba despre social media sau platformele sociale. Europa a venit și a regularizat. Nu aveți voie cu hate, nu aveți voie cu political speech, nu aveți voie cu election sau interferența asta în alegeri și așa mai departe. Nu vreau să fac paranteză cu România, că nu mă interesează. Da, hate speech, ură, politică și așa mai departe. America spune, ba nu, nu trebuie să vă opuneți acestor lucruri, da? Lăsați lucrurile așa cum sunt, pentru că dacă dați aceste legi, spune Trump și americanii, da? Voi o să afectați profitul și cash flow-ul companiilor americane. Așa că răniți America în momentul când faceți asta foarte mult. Ca să nu mai pomenesc despre legile pe care America le-a dat și respectiv amenziile pe care le-a dat către X, către Facebook, de 10 de miliarde de dolari. De ce? Pentru că social media în anumite țări din Europa ar trebui sau a fost interzisă de către, sau aproape interzisă, da? Pentru copiii sub 12 ani. De ce? Pentru că aceștia devin sclavi în fața ecranelor și le afectează foarte mult creierul. Este o generație distrusă, da? Pe tema asta. Dar uite că americanii în continuare au nevoie de copilași și aia să îi sclăvească pe acolo și să uită la reclame. Europa retaliază, da? Se duce contra. America nu. Și se pare că America în perioada următoare o să pună, da, niște sancțiuni sau o să impună niște sancțiuni foarte mari Europei pe tema asta și în același timp niște super tarife unor companii de tehnologie din Europa, în principal Germania. Știm cu toții că Pentagonul a rupt legătura cu Germania, pentru că Germania se pare că a început să se reconstruiască destul de puternic, dar asta este cu totul alt subiect. Și uite așa, un război tacit pe legislație de social media se dă foarte puternic și sar scântei, să știți, în toate direcțiile. Mare atenție la toate titlurile legate de acest lucru. Mă înclin cu drag și te aștept chiar aici, în educație de trade și respectiv de investiții, pentru a deveni mai deștept. Ignoră cam tot ce se întâmplă pe România, pentru că nu te ajută cu absolut nimic. Dan.